De fapt, povestea lui Leonard începuse cu adevărat cu un an înainte de Revoluție, într-o iarnă cu zăpezi ca în basme. Cu câteva zile înainte de venirea sărbătorilor de iarnă, ninsese neîncetat, ziua și noaptea. Pătura de zăpadă se așternuse peste tot. Cu mic, cu mare, se pregăteau cu bucurie de venirea sărbătorilor. Numai pe Leo îl frământau alte gânduri. Avea o problemă cu el însuși. Nu suporta să-i fie frică de întuneric. Este greu de înțeles acea luptă interioară. Instinctul de conservare să spună că trebuie să te ferești, să fugi, unde vezi cu ochii și în același timp o gândire logică să te facă să rămâi pe loc. Și în acele zile de iarnă îi trecu prin cap o idee. Ce poate fi mai înspăimântător decât să te rătăcești noaptea în pădure? Noapte de sticlă, frumusețe rece, zăpadă, geri și copaci desfrunziți. Liniștea care îți sparge timpanele făcându-te să-ți asculți spaima. Să auzi frica care îți scârție sub pașii tăi. Frica ascunsă în fiecare brească pe care îl calci sau în fiecare ful care te atinge. Frica care aleargă la vale pe râu și apoi o auzi râzând de tine undeva în spatele tău. Știa că este fricos, dar exact acest lucru îl deranja, îl înnebunea. Nu suporta să-i fie frică și de aceea era în acel moment acolo. Pornise cu o zi mai înainte, singur în pădure. Se rătăcise. Se învârtise ori în șir în același loc și acum pornise din nou. Picioarele obosite și înghețate se afundau în zăpada moale. Foamea ce-l chinuise mai devreme dispăruse la fel ca și frica ce o purta în el de atâta timp, eliberându-l de o grea povară. Doar dorința de a reuși, de a merge până la capăt nu-l părăsise. Un dis de lumină își făcu apariția printr-o spărtură a norilor, luminând întreaga pădure. Era luna. Se apropia miezul nopții. Vrăjeală! Strigă el plin de curaj. Vrăjeală, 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 îi răspunse ecoul pădurii. Se stârni vântul care a început să șuire printre crengile înghețate, spulberând zăpada. El suflă în abur cald în palme și își continuă drumul. Era obosit. A început să audă o mălăduie lentă venită de undeva din aer și a dormit. Pașii continuă să-l poarte prin întunericul pădurii, lăsând urme prelungi pe zăpadă, urme efemere ale trecerii prin acele locuri. Deodată se trezi. Îi trebuiră câteva secunde pentru a se dezmetici. În fața lui se întindea o gârlă imensă. Instinctul îi spunea că trebuie să treacă pe partea cealaltă. Să o ocolească nu îi se părea o idee bună. Încercă să coboare, dar după primii pași se împiedică și începu să se rostogolească la vale. Se izbi de o rădăcină și se opri. Un val de zăpadă și de pământ înghețată l-a acoperi. Zăpada și pământul intrară sub haine și se transformară într-un noroi rece, dându-i frisoane de greață. Brrr. I se păru că aude un nechezat de cal. Nu îi se părea. Lângă el era un cal și un călăreț care în acel moment cobora din șa. Era un soldat de neevul mediu. Ilicul de zale și sabia îi străluceau, iar o mantie lungă îi acoperau relații. Îl ajută să se ridice, îndemnându-l să bea dintr-o ploscă. Lichidul dulce îi dezamorți buzele uscate de cer. Ce cauți pe aici, măi băiete? Te-ai rătăcit? Uite, mergi pe cărarea asta înainte și o să ieși din pădure. Apoi o să te descurci tu. Și să nu-ți fie frică niciodată. De nimeni și de nimic. Îl bătu cu palma pe umăr să-l încurajeze. Apoi încălăcă și se pierdu în negura pădurii. Urmând cărarea arătată, reuși să iasă din pădure și după câteva ore se odihnea acasă, lângă focul care trosnea în sobă. A țipi, cu gândul la acel bărbat care l-a arătase acolo în pădure. Îl treziră colindătorii, care începuseră să umble din casă în casă. Aho, aho, copii și frați, stați puțin și nu mânați! Venea un an nou, unul plin de speranță și de noi împliniri.